la mulți grele, binecuvântat să fie Dumnezeu. Și dacă stăm să ne gândim acum la noi, și nu eram munciți de faraonul acestei lumi, în multe păcate, în multe fără de legi, în beții, în curvii, în păcate pe care fiecare știam și știm că le trăiam. Dar Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, a venit o zi în care ne-a scos, slăvit să fie Domnul! Binecuvântat să fie Dumnezeu! Poporul lui Dumnezeu suferea, slăvit să fie Dumnezeu! Poporul lui Dumnezeu era în amărăciune! Și ne întoarcem în Noul Testament. Ioan, capitolul 3, cu versetul 16. Fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, că l-a dat pe singurul să fiu, pentru ca oricine crede în El să nu piară, ci să aibă viață veșnică. Binecuvântat să fie Dumnezeu! Amin. Dacă suntem aici, este datorită lui Dumnezeu. Binecuvântat să fie Domnul! Amin. Și dacă suntem aici, prezenți, este datorită șerfei lui Iisus Hristos, Prințul Cerului. Lăudați să fie Domnul! Aleluia! El a făcut totul pentru noi. A plătit El, a pătimit El, a suferit El. Slăvit să fie Dumnezeu! M-a uimit ceva. În momentul în care Moise stătea de vorbă cu Dumnezeu, a zis așa: Doamne, păi eu mă duc, dar cum vor crede că m-ai trimis Tu? Mai Moise, ia aruncă toiagul. L-a aruncat, s-a făcut șarpe. Ia-l de coadă. Păi mi-e frică, Doamne, că ești șarpe. Ce spune Tu? Aia să faci, tu nu faci ce vrei Tu. Tu faci ce spun eu. Slăvit să fie Dumnezeu. L-a apucat de coadă și toiagul s-a făcut din nou tăie. Slăvit să fie Dumnezeu. Amin. Și spunea un mare om al lui Dumnezeu: câtă vreme ești în mâna lui Dumnezeu, ai biruință. Slăvit să fie Dumnezeu. Câtă vreme stai sub binecuvântarea lui Dumnezeu, câtă vreme stai sub docrotirea celui preanalt, ai biruință. Ești biruință în familie, ești biruință în biserică, ești biruință pe unde te vei duce. Slăvit să fie Dumnezeu. Biruința lui Dumnezeu este cu tine. Lăudați să fie Domnul. Moise a avut biruință, nu că era el Moise prea deștept. A avut biruință datorită lui Dumnezeu. Binecuvântat să fie Dumnezeu. Stai cu Dumnezeu, umbli cu Dumnezeu, ești cu Dumnezeu, stai sub binecuvântarea lui Dumnezeu. Ai biruință. Ai ieșit de sub binecuvântarea lui Dumnezeu. Nu mai ai biruință, oameni buni. Slăvit să fie Dumnezeu. M-a uimit un lucru. Păi ce să mai fac, Doamne? Bagă-ți mâna în sân. A băgat-o, a scos-o, plină de lepă, bagă-l apoi. A scos-o normal, slavă Domnului. Dar totuși nu-i de ajuns, Doamne. Aici eu am înțeles altceva. Mulți proroci al lui Dumnezeu. Cum a venit felul de legătură, așa vorbește Domnul. Care Domnul? Stai puțin, că e o problemă aici. Moise n-a cerut un semn, a cerut mai multe semne. Slăvit să fie Dumnezeu. Slăvit să fie Dumnezeu. Eu acum, dacă frații mei au dat întâietate, am luat Biblia, am venit direct la un gata. Păi ce? Fac acum o predică beton. Un frate s-a dus la învon, cu pieptul scos, cu Biblia în mână, mă duc acum și fac o predică și când a pus Biblia pe învon, a rămas fără cuvinte. Și a luat Biblia, a pus-o soțiană și s-a dat jos cu capul în jos. Atunci un frate bătrân a zis așa: dacă fratele s-ar duce la învon, cum s-a întors, îl folosea Dumnezeu. Slăvit să fie Dumnezeu! Oameni buni! Dacă vin să cânt, nu vin să cânt când mă arăt că sunt mai bun decât frații sau de surorile mele. Dacă vin să predic, nu vreau să vin să mă arăt că sunt mai bun decât frații mei. Să mă ferească Dumnezeu. Nu mă joc cu Dumnezeu. Știți de ce nu trebuie să ne jucăm cu Dumnezeu? Că va face Dumnezeu și cu mine, cum a pățit fratele ăla. Mă duc acum și fac o predică, beton, și rămân eu beton. Dumnezeu să aibă milă de noi. Moise a zis așa: Doamne, dar mai dă-mi un semn. Mai Moise, ia ascultă la mine aici. Da, Doamne. Din momentul de față te duci în Egipt și spui poporului meu: iată ce spune cel ce a spus: eu sunt cel ce sunt. Slăvit să fie Dumnezeu. Stăteam într-o împrejurare și vorbeam cu frații și în momentul în care am început să rostesc numele de Dumnezeu, a venit Duhul Sfânt al lui Dumnezeu peste noi. Slăvit să fie Dumnezeu. În momentul în care se pronunță numele lui Iisus Hristos, Sharamana Gadaza, în momentul în care se pronunță numele lui Dumnezeu, se coboară slava lui Dumnezeu. Slăvit să fie Domnul! Binecuvântat să fie Dumnezeu! Vorbește, Doamne! Nu pronunțăm orice nume, oameni buni. Noi nu răstim orice nume. Noi nu predicăm orice nume. Predicăm numele lui Dumnezeu. Lăudați să fie Domnul!
În momentul în care Moise s-a dus în Egipt și a zis cuvintele acestea pline de putere, poporul s-a luat după Moise. Slăvit să fie Dumnezeu! Noi știm, frații care au citit Biblia, au studiat Biblia, știm că nu, până să se ajungă la cuvântul acesta, Dumnezeu prin Moise a mai făcut anumite minuni prin Moise, binecuvântat să fie Dumnezeu. Stăteam și mă gândeam și spune și cuvântul lui Dumnezeu, iată semnele care vor însoți pe cei ce cred în mine, în numele meu. Vor scoate, dragi, vor pune mâinile peste bolnavi, bolnavii se vor însănătoși, slăvit să fie Dumnezeu. Acum hai să vă mai zic ceva. Dacă ți-a dat Dumnezeu darul de a predica, de a cânta, de a face minuni, stai jos. Este harul lui Dumnezeu. Tu smerește-te, tu pocăiește-te, tu rămâi la îndemâna lui Dumnezeu. De ce? Ca Dumnezeu să-și proslăvească numele mai departe. Slăvit să fie Dumnezeu. Prin credință pricepem că lumea a fost făcută prin cuvântul lui Dumnezeu. Așa că tot ce se vede n-a fost făcut din lucruri care se văd. Slăvit să fie Dumnezeu. Acum în mintea mea se mai naște o întrebare. Ce s-ar întâmpla cu mine, cu noi, dacă am fi oameni din aceia care nu cred? Ce s-ar întâmpla cu noi? Dacă îi spui cuiva de Dumnezeu, du-te mă, că nu cred. Anglia este plină de oameni care nu cred în Dumnezeu. Am să mai naște o întrebare în mintea mea. Noi creștini, copiii lui Dumnezeu, dacă nu vom lua seama la cuvântul lui Dumnezeu, dacă nu vom lua seama la mila lui Dumnezeu și ne depărtăm de Dumnezeu, credința noastră poate să se transforme în necredință, oameni buni. Spune Biblia că diavolul răcnește ca un leun să înghită pe cine? Pe cei aleși. Noi, datoria noastră este să stăm departe de Satan, departe de păcat, departe de fără de lege. De ce? Ca nu cumva încetul Satan să vină cu ceva, să ne prindă. Și dacă ne-a prins, ne-a sfârșit, oameni buni. Slăvit să fie Dumnezeu. Faptul că noi am crezut în Dumnezeu, faptul că noi credem că pământul pe care îl călcăm cu picioarele este creat de Dumnezeu, este hotărârea lui Dumnezeu. Slăvit să fie Dumnezeu. Prin credință a adus Abel lui Dumnezeu o jertfă mai bună decât Cain. Prin ea a căpătat el mărturia că este neprihănit, căci Dumnezeu a primit darurile lui și prin ea vorbește el încă, măcar că este mort. Extraordinar! Slăvit să fie Dumnezeu! În momentul în care un om trăiește pe pământ, face fapte bune, vorbește frumos, respectă, este un om cu un caracter după voia lui Dumnezeu, este un om binecuvântat de Dumnezeu, chiar dacă moare, faptele lui vor rămâne. Slăvit să fie Dumnezeu! Abel, sunt atâția mii de ani de când a murit, dar faptele lui încă au rămas scrise în Biblie. Slăvit să fie Dumnezeu! Întotdeauna faptele unui om bun se vor auzi, se vor răspândi. Slăvit să fie Dumnezeu! Despre Iisus Hristos, despre Moise, despre Avram, despre Pavel, despre Ioan, despre Petru, despre oamenii lui Dumnezeu. Biblia vorbește și în momentul de față, lăudat să fie Dumnezeu! Acum cuvântul lui Dumnezeu nu mai spune încă ceva. Noi suntem o epistolă vie, sfântă și citită de toți oamenii. Amin. Slăvit să fie Dumnezeu! Slăvit să fie Dumnezeu! Acum mai este o problemă. Dumnezeu, când vorbește prin cuvântul Lui, prin Evanghelia Lui, știți ce scoate din la suprafață? Viața mea, viețile noastre, păcatele mele, păcatele noastre, trăirea mea, trăirile noastre. Slăvit să fie Dumnezeu! Amin. Pentru că spune Biblia, tot ce a fost făcut în ascuns, va fi scos la iveală. Ce s-a făcut în întuneric, va fi scos la lumină. Slăvit să fie Dumnezeu! Amin. De aceea este foarte important. Ce este important? Noi, în momentul în care parcurgem lumea aceasta, pământul acesta, este foarte important să fim o epistolă vie, sfântă, slăvit să fie Dumnezeu. Amin. Știți de ce este nevoie să avem calitățile acestea? Pentru că când citim noi Biblia, ne citesc oamenii din afară pe noi. Slăvit să fie Dumnezeu. Amin. Și de ce ne citesc pe noi
oamenii. Și de ce au oamenii pretenții la noi? Știți de ce? Pentru că în momentul în care se aude pocăită, oamenii așteaptă, oamenii urmăresc să vadă ce? Faptele bune, neprihănire, binecuvântat să fie Domnul! Amin. Binecuvântat să fie Dumnezeu! Amin. Eu prin faptele mele, noi prin faptele noastre, suntem o epistolă vie, sfântă, citită, plăcută de toți oamenii, binecuvântat să fie Dumnezeu. În momentul în care faptele tale, faptele mele, sunt fapte după voia lui Dumnezeu, oamenii se bucură, îl binecuvântă pe Dumnezeu și Dumnezeu ne binecuvântă pe noi. Slăvit să fie Dumnezeu! Binecuvântarea poți să o aduci tu în casa ta. Binecuvântarea pot să o aduc eu în casa mea. Blestemul poți să-l aduci tu, poți să-l aduc eu în casa mea. Cum pot să aduc eu blestemul în casa mea? Prin păcatele mele. Prin fără de legile mele, prin nelegiuirile mele pe care eu le fac, aduc blestemul lui Dumnezeu în casa mea, oameni buni. Un om, în Vechiul Testament, a păcătuit. A zis Dumnezeu, Iosua, da, hai, ia-ți oamenii, du-te la luptă, dar încă ceva, Iosua. Ai grijă și bagă la oamenii tăi în cap. Din tot ce este dat spre nimicire, să nu luați nimic. Datoria omului, datoria păstorului, prezbiterului, diaconului, slujitorului, datoria noastră, ca slujitori al lui Dumnezeu, este să spunem adevărul pe față. Slăvit să fie Dumnezeu! Amin. Slăvit să fie Dumnezeu! Ama normal că adevărul ne doare! Măi, dă-i prea aspru, fratele ăla! Dar prea taie! Dar prea... Dar, nu știu, dar eu cred că nu mă mai duc la biserică. Știi de ce? M-am săturat de el! Hai să zic ceva, nu te-ai săturat de mine. Te-ai săturat de păcatul care zace în tine. Binecuvântat să fie Dumnezeu! Binecuvântat să fie Dumnezeu! Pentru că în momentul în care pe mine mă doare măselul, mă duc la doctor să scot. Și în momentul în care doctorul se chinuie să scoată, mă doare. Și la un moment dat zic, băi, dar mai bine lasă acolo. Păi mai stai puțin. În momentul în care vine Duhul lui Dumnezeu peste noi ca slujitori să scoatem păcatul, normal că te doare. Dar n-ai ce să faci? Slăvit să fie Dumnezeu. Datoria noastră ca slujitori este să facem voia lui Dumnezeu, binecuvântat să fie Dumnezeu. Știți de ce? Biblia spune că judecata lui Dumnezeu va începe din lume. Din casa lui Dumnezeu. Slăvit să fie Dumnezeu. Adică judecata lui Dumnezeu va veni de la mine? Da. Dacă tu știi că ai avut un mare har, oameni buni, ce vedeți la mine nu este al meu, este al lui Dumnezeu. Slăvit să fie Dumnezeu. Amin. Dacă ai avut harul de a vorbi și tu din cuvântul lui Dumnezeu, dacă ai avut și tu harul să ai parte de bunătatea mea, de ce ți-ai bătut joc cu Evanghelia mea? Binecuvântat să fie Dumnezeu. Nu putem să călcăm Evanghelia lui Dumnezeu în picioare. Nu putem să predicăm Evanghelia așa ca să placă poporului. Noi trebuie să predicăm Evanghelia așa cum vine de sus. Slăvit să fie Dumnezeu. Binecuvântat să fie Dumnezeu. Nu putem să întoarcem Evanghelia lui Dumnezeu cum vrem noi. Știi ce vrea Dumnezeu? Dumnezeu nu vrea cantitate. Dumnezeu vrea calitate. Slăvit să fie Dumnezeu. Slăvit să fie Dumnezeu. Și acum se naște o întrebare în mintea mea. Dar de ce vrea Dumnezeu calitate? Și nu vrea cantitate? Știți de ce? Pentru că cuvântul lui Dumnezeu a fost sămănătorul a ieșit să sămene. O parte că sunt lângă drum, între spini, între stângi, da? Și pe pământul slăvit să fie Dumnezeu. Dumnezeu este un Dumnezeu înțelept care nu-și împrăștie averia. Binecuvântat să fie Dumnezeu. Cel mai bun gospodar, cel mai înțelept arhitect, cel mai bun gospodar este Dumnezeu. Lăudați să fie Domnul! Amin. Și noi, ca slujitori ai Lui, este datoria noastră să nu ne batem joc de sămânța semănătorului, oameni buni. Datoria noastră ca slujitori al lui Dumnezeu este să ne facem partea față de Dumnezeu. Binecuvântat să fie Dumnezeu. Acum, nu sunt cioban, frate, ne știe mai bine. În staul sunt oi și oi. Alta e mai iute, alta e mai moale, alta e așa. Dar ce să faci?
Am auzit și eu o poveste și vă spun și eu. Un om s-a dus să-și caute copilul și atunci s-a trezit pe un câmp frumos și un cioban stătea cu oile lui, oile mâncau, el stătea departe acolo și a zis, Doamne, te întreb ceva, da, văd că toate oile acelea sunt puse, ok, dar oaia aceasta, de ce stă lângă mata? Ce s-a întâmplat cu ea? E poveste lungă, da, spuneți-mi, măcar scurt, așa spun eu și mie, hai că spun. Vezi oaia aceasta, da. De multe ori se ducea și se băga în spine, în mărăcini. Eu o luam, o scoteam, o curățam, iar se ducea, iar o scoteam, iar se ducea, iar... Atunci am hotărât așa, am luat-o, iar și am dat una peste picior. Și acum stă lângă mine, slăvit să fie Dumnezeu. Amin. Hai să vă zic ceva. Apoi nu poți și cu Dumnezeu, și cu lumea. Și cu Dumnezeu, și cu lumea. Mai... Tavania mazăraga mai bună montane. Iartă-i, nu să te chiar asta, Iartă Dumnezeu, ce să fac? Dumnezeu e bun, frate, lasă, n-are nimic. Mă, fratele meu, scâmbă, oprește-te. Mai închide gura, că și că m-am săturat de tine. Dar crede-mă că nu mai vin la biserică din cauza ta. De ce? Păi, într-una spui să mă pocăiesc, să mă opresc, dar tu ce mare pocăit ești? Știți care e problema? Problema e în felul următor. Mă tai pe mine că e mai frumos așa. Păi, mega Gina, dacă tu vrei să mă pocăiesc eu, pocăiește-te tu. Slăvit să fie Dumnezeu. Amin. Păi, mega Gina, dacă tu îmi spui mie treaba asta, fă-o tu. Binecuvântat să fie Dumnezeu. Amin. Păi, mega Gina, dacă tu vrei să-mi pun eu casa la rânduială, pune-o tu. Slăvit să fie Dumnezeu. Și în momentul în care eu am o viață plăcută, după voia lui Dumnezeu, trăiesc pocăința, nu mă joc cu pocăința, nu mă joc cu Dumnezeu, nu mă tevălesc și cu stânga și cu dreapta și cu... Atunci oamenii nu vor mai spune nimic. O, Iisus te binecuvinte, tu dreptul să fii tot. Slăvit să fie Dumnezeu. Pentru că în momentul în care, cel mai bun exemplu, nu luăm de la mine, nu sunt eu nimic, cel mai bun exemplu, persoana care trebuie scoasă la iveală, persoana care trebuie binecuvântată, persoana care trebuie iubită, respectată, exemplul de persoană este Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu. Binecuvântat să fie Domnul! Binecuvântat să fie Dumnezeu! Cel mai bun exemplu de urmat este Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu. Lăudat să fie Dumnezeu! Și de ce zic așa? Pentru că spune Biblia, nu eu. Spune Biblia că l-au luat pe Domnul Iisus, l-au dus în pretoriu și au început să aducă acuzații cu tare, una alta. Știți cum e? Au dus niște martori mincinoși și n-au putut să facă nimic. Slăvit să fie Dumnezeu. Știți de ce? Iisus Hristos era persoana care n-avea nici măcar negru sub unghie păcat. Binecuvântat să fie Dumnezeu. Era persoana care n-a cunoscut păcatul. Singura persoană care a trăit în cer și pe pământ este Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, fără păcat. Binecuvântat să fie Dumnezeu. Este foarte frumos să luăm model pe Pavel, pe Petru, pe Iacov, pe Ioan, mi se pare corect, pe Moise, pe Avraam, dar eu nu zic așa. Cel mai bun exemplu de urmat și plăcut este Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu. Binecuvântat să fie Dumnezeu! Binecuvântat să fie Dumnezeu! Știți de ce? Pentru că El este Prințul Cerului, lăudat să fie Dumnezeu! Am să mai naște o întrebare în mintea mea. Psalmul 139 spune, Doamne, Tu mă cercetezi de aproape și mă cunoști. Știi că stau jos când mă scol. Și mai jos spune, cercetează-mă, încearcă-mă și vezi pe cei care sunt. Și dacă sunt pe o cale rea, ia-mă și pune-mă pe calea veșniciei. Slăvit să fie Dumnezeu! Datoria mea, datoria ta, datoria noastră ca slujitori al lui Dumnezeu, nu este să cercetezi în adâncime viața ta. Știi cât o cercetezi? Cât îmi permite Duhul lui Dumnezeu. Slăvit să fie Dumnezeu! Amin. Mai mult și mai mult. Știi de ce zic așa? Pentru că dacă vreau să intru mai mult în inima ta, în viața ta, să-ți vorbesc, să te aduc la adevăr, să te sprijin, se întâmplă să ne trezim cu probleme. Dar dacă Duhul lui Dumnezeu vine peste tine, El știe mai bine. Slăvit să fie Dumnezeu. Biblia spune fiecare să se cerceteze pe sine. Datoria mea este să rostesc cercetarea. Dar totul depinde de tine. Slăvit să fie Dumnezeu. Dacă tot vorbim de înțelepciune, știți care e problema? Rămâne mai mici.
Dumnezeu să vă binecuvânteze. Nu vreau să plictisesc, nu vreau să jignesc, că, știi, am auzit și eu următor. Cine vorbește multe cu neputință să mă păcătuiască. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Uite cât a vorbit. Cât avem de